Bitch, none in solo. Bitch, none in solo. I'm going solo. Să băieți mie găsește de să fac ramot și astăzi vom face un nou episod. Astăzi ne vom juca clase squad Bermuda și ne vom juca doar cu arme SMG. Să începem. Vă rog să mă scuzați că n-am mai postat, dar toată lumea știe că în timpul ăsta este școala 1000 și nu este foarte mult timp. Pentru că te trezești dimineața, faci orele, stai un pic, mănânci și după aia pui temele, să faci seara și nu mai ai timp să te joci. Să faci un episod. De ce este la sâmbătă, duminica și duminica voi face câte un episod, dar pentru că n-am postat voi face azi, mâine și poi mâine un episod, câte un episod. Ca să mă revanșez și nu uitați să dați un like, subscribe, ca să ajungem și noi la cam asta, pentru că nu se merge, la suma de 30 de abonați, că mai avem nevoie de doar 2 abonați și facem 30. Hai să vă susținere și dacă vă susținere o să continui cu asta, cu jocurile. Hop, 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 hop. Un medikit. Asta e doar medurile. Și o să ajung pistol. Stai că n-am aruncat pistolul. Am nevoie de meduri când să te lupți. Să aduc repede. Cât oare cât timp mai avea? Da. Ia să dau un like. La ce să fac, pentru că deoarece văd că este bună la Free Fire. Am fi de primul oară, dar uitați ceva bănuți pentru prima armă asta. O să-mi iau una așa și un lu. Mi-am luat una. Uite cum se numește această armă, dar pentru cei care se joc de mult timp Free Fire, eu mă joc de nu foarte mult timp, din sezonul 14. Pentru cei care se joc din sezonul 3, 2 sau 1, știe ce armă este asta. Cum naibii mă omorât de acolo și doar un hit mi-a dat. Băi, acesta este, cred că este un hacker pe celălalt grup. Pentru că deoarece n-are cum să-mi dea decât un hit și să fiu mort. Da, această fată este foarte bună jucătoare. Văd că are și haine frumoase.
Dar cred că și-a băgat bani, pentru că nu cred că Arena a dat vreodată hainele astea gratis. Poate să ne băgăm și noi bani și o să fac un clip cu spargem diamante, dar nu prea sunt cu să-mi bag bani. Dacă facem, să zicem, 100 de abonați, la 100 de abonați o să ne băgăm bani. Dar până atunci mai este. Dacă vreți să mă vedeți cu haine faine, foarte scumpe, dați subscribe, spuneți și la prieteni despre mine și până acum nu o să mai murim, numai aceeași armă. Și să mergem cu această fată. Bine, să producem, dar am luat o armă care nu este MG. Da, să joc cu acest piston. Această fată a câștigat, e foarte bine, pentru că deoarece ne apropie de câștigare în felul opritoare, așa îi spun eu, în gru și suntem gata din nou. Avem un skin pentru 24 de ore și o să se dea în 2 zile în cutie cu acest skin, dacă nu ne pică permanent, e foarte bine. Nu intru aici, stai că o să fac așa, opș. E 2 la 1. Că vă cer, mă temem că pierd, dar am avut noroc.
N-am văzut. Sunt o peitoare. Și o să jucăm așa. De dacă ceva. Pistolul nu-l folosim, dar dacă avem nevoie de el, o să-l folosim. Următorul episod o să fie, jucăm doar cu, să zicem, pumnii și după aia cu pistolul. Iar cu pistolul vom juca cu celeași puși acesta, care le am în acum. Cred că ceilalți au ascuns deoarece ca să nu mai pierd. Uitați unde s-a pus aceste toate. Uitați, acum se duce să mă lăteze. Și mi-e și, păi, și armele foarte bune și mi-e și gluulele și... Da, cred că meciul ăsta vom pierde. Nu vom pierde. Nu prea cred eu că vom pierde cu această fată. Deci... Fătă cu pistolul acela, joacă foarte bine cu pistolul. Sper că o să mă apuc și o să încerc pistolul. Uitați. Așa o să ajungem și noi, dar noi încă nu avem skin. Dar preținut călcarea noastră de skin pe glu gratis pentru cei care nu pot să-și ia. Dar și skin pe grenadă. Bă, ia, am câștigat. Așa. Uitați, să dați și niște ochelari. Cam atât a fost cu acest episod. Eu a fost la Crabul. Pa, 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 pa! Cam atât a fost. Pa, pa, pa!